Pentru că întreținerea ar putea exploda la iarnă, mulți români au renunțat deja la gaze în favoarea electricității. Există însă și alte sisteme alternative de încălzire care pot fi un colac de salvare pentru portofel. Fie că vreți să-l montați sub gresie sau sub parchet, covorul electric va face diferența la factura de întreținere. Prețul de montaj se calculează la metrul pătrat, cel mult 45 de euro pentru gresie și cu aproape jumătate mai puțin sub parchet. Mai aveți nevoie de un termostat, cel mult 100 de euro, iar întreținerea sistemului e zero. Diferența de consum față de sistemul tradițional până la 50%. Dacă tot vorbim de soluții de criză, atunci aflați că nu e musai să mai dați banii și pe manoperă. În prețul pe care îl dați pe echipament și pe accesorii, primiți un manual de instrucțiuni, așa că spor la treabă. Iar covorul electric știe ce este încălzirea centralizată. Putem încălzi fiecare cameră individual. Nu trebuie să pornim întreg sistemul în toată casa pentru a ne încălzi dormitorul atunci când dormim sau living-ul atunci când stăm în ziua în el. Dacă sunteți ceva mai pretențios, am găsit încălzirea pe bază de rumeguș. E vorba de centralele care folosesc resturi de lemne, numite peleți. E drept, costul unei centrale nu este de ignorat. Sistemul poate ajunge și la 5.000 de euro. Dar după un an, datorită consumului redus, vecinii vor ști că aveți în casă o centrală ecologică. Consumă cu 35-40% mai puțin decât orice cea mai bună centrală pe lemne cu gazeificare. Consumă mai puțin cu 40 până la 60% decât gazele naturale. Rețineți, astfel de sisteme nu poluează niciun pic. Chiar și Uniunea Europeană încurajează folosirea resturilor de lemne. Acestea nu sunt însă decât variante la sistemele pe bază de gaze.